Bună, dragilor! Pentru că multe persoane au văzut animalele pe care le-am creat și în realitate mi-au spus că dimensiunile sunt ceva mai mari decât se vede în postări, așa că m-am decis să fac acest video ca să vedeți dimensiunile reale. Și am aici cu mine acest motan din fetru și fetru împăslit sau lână. Aici a fost primul meu proiect cu acest tip de lână. Sper că puteți vedea mai de aproape. Este o tehnică prin care cu niște ace am înțepat ușor pisica noastră și am adăugat aceste fire de lână. Este o tehnică nouă pentru mine, este primul proiect de acest fel, așa că puteți să-mi spuneți în comentarii ce părere aveți de cum a ieșit. I-am adăugat acest, spunem, un papion uriaș pentru sărbătorile ce vin, deoarece va ajunge la o fetiță chiar de Crăciun. Această pisică are și un dispozitiv cu sunet, are o casetă aici în burtă și i-am pus un buton la picioruș și miaună. Este tare drăguț. Să-mi spuneți și părerile voastre în comentarii și haideți să-i dăm și un nume. Vă pup!